Ieri românii au petrecut duminica alături de cea mai veselă gașcă matinală din România. Suntem campionii dimineților perfecte și cea mai bună companie la început de zi. Mulțumim că ne sunteți aproape, distracția continuă 6 zile din 7, de luni până vineri de la 8 la 12 și duminica de la 9 la 13 la Antena 1. Mulțumim! Dragoste frumoasă! Zile din 7 nașăți. Vă dați seama că noi am fost lideri ieri și fără Adrian Popescu, adică ne cerem scuze. Cerem scuze, Adrian. Deci se poate și Nu trebuie să poate. vină azi, Adrian? Să vină miercuri, Adrian. Devine când vrea el. Adică hai să nu punem presiune pe el, să nu forțăm. Vă rog că are o grămadă de treabă. După ce că și face timp să vină aici Și alături vine de și noi. o dată și face lider toată săptămâna. Da, el vine, punctează, vine și zice fiți lideri și merge pleacă. reculul. Da, Vă exact. dați seama cum se răsucește el în pat acum, când nu poate să doarmă, că-l bârfiți? Sper că se uită la emisiuni. Eu cred că stă liniștit, nu deschide televizorul, stă pe telefon pentru că are business-uri, e antreprenor, are afaceri. Da, pe cuvânt. Și tu n-ai? Eu n-am, că nu mă duce capul. Nu mă apuc de afaceri pentru că mi-e frică. Că Una mică. Am una mică, soția are una mică, Soția. dar nu mai zic ce, că după aia se supără spic pe mine, că sunt bani puțini. Despre antreprenoriat vorbim. Aura ne spune ce probleme întâmpină generația Z atunci când încep un business, când intră în domeniul ăsta Păi de zic că prima antreprenoriat. problemă pe care o întâmpină e că își dau seama că trebuie să muncească. Și mai că e mult nevoie de bani. trebuie să muncești mai mult decât dacă ai fi angajat. Și e foarte complicat. Râzi, Aura, râzi! Ai avut vreo firmă pe care să o deschizi și să te lovești de problemele antreprenoriatului? Bună dimineața! N-ai avut. Bună dimineața, băieți! Bună dimineața, Florin! Mă bucur că ești atât de optimist și pozitivă la început de săptămână. Eu mă aflu în compania unei tinere foarte drăguțe și avem, de fapt, mai mulți tineri foarte drăguți, dar Ada, în primul rând, ne-a pregătit ceva special pentru că a știut că suntem lideri 6 zile din 7, așa că a realizat acest afiș alături de colegii ei și aș vrea, Ada, să ne și citești toate aceste detalii pe care le-ați scris voi împreună. Deci am avea așa, fără știri plictisitoare, fără timp pierdut, doar râsete și voie bună și, desigur, matinalul care știe ce e bine pentru tine. Te descurci minunat. Persoana care scrie promo-urile nu se descurcă atât de bine, adică eu, ca să nu pară că dau vina pe colegi. Ada, bună dimineața, care e povestea ta? Ești un antreprenor care face parte din generația Z. Ada mi-a spus mai devreme că nu mai e chiar atât de tânără, are deja 26 de ani. Da, mă simt în continuare bătrână. Așteptăm și parcă, talonul de pensie, sigur. Sincer, și de acum când o să angajez oameni de 18 ani, deja parcă văd, deja zic, sunt trecut de 2000, am bătrân și mai tare. Dar să spun puțin despre povestea mea, o să încep puțin cu mine. Eu de la 14 ani am fost foarte pasionată de design. Și fiind din Galați, normal făceam tot ceea ce înseamnă practica acolo. Desenam, croiam, le puneam și am zis, clar, la 18 ani, drumul meu este design vestimentar. Ajungem în Amsterdam. Și acolo începem tot ceea ce înseamnă facultate. Și la un moment dat zic, stai puțin, parcă nu-mi place. Și m-am dus pe zona de marketing și comunicare. Și știi cum e, când ești tânăr la 18-19 ani, încep și faci. Și la un moment dat am avut un declic așa pe la 21 pic și am zis, băi, dacă sunt atât de șmecheră în Amsterdam, de ce nu pot să fiu și la mine în țară? Așa că ai venit aici și ai început un business. Exact, cu partenerii mei am fondat această agenție de publicitate. A fost un drum anevoios, dacă putem să-i spunem așa, cum e un drum al oricărui antreprenor. Știi? Care au fost provocările acestei direcții? Să spunem că una dintre provocările cele mai mari pentru început, în primele câteva luni / primul an, a fost faptul că lumea te lua în serios din cauza vârstei. Ziceau, păi tu ești micuț, nu ai experiență, de ce aș lucra cu tine? Și după ce încep să ne cunoască, încep să spună, ok, are sens, haide să colaborăm mai departe. După care, cred că o altă provocare care putem să o interpretăm și în bine este faptul că ai nevoie de foarte mult curaj. Dacă nu ai foarte mult curaj să riști, pentru că e fix o chestie de asta, să spunem riști sau nu, câștigi sau nu, e faptul să renunți la anumite lucruri care ar putea să te țină pe tine într-o zonă de confort ca să te duci mai departe.
Bineînțeles, e clar că un business nu e un lucru ușor, așa cum sunt foarte mulți oameni care gândesc asta. Mulțumim tare mult, Ada, sunt convinsă că ne vom revedea, mi-a făcut mare plăcere și dacă ne mai poți arăta spre final acest afiș foarte drăguț cu matinalul lider 6 zile din 7, pe curând. Aura, nu pleca! Aura, stai un pic că Mai stai să avem o discuție, pentru că avem o propunere foarte interesantă pentru tine. Dacă poți să rămâi la cadru, te rugăm frumos. Eu știi că vinerea sunt telespectator fidel de Neața și m-am uitat la rubrica pe care o ții tu vinerea și am o idee de business pentru tine. Am auzit că bunica ta vrea să dubleze orice... Da. Ai spus că bunica ta îți va da o sumă de bani dacă în momentul în care te măriți și dacă o faci anul acesta o va dubla. Ei bine, eu am o firmă. Florin are o firmă. Dacă îți faci și tu o firmă și vă uniți firmele pentru o perioadă, Da, facem contract pe perioadă determinată, ca să nu... Dar Florin a întrebat cu cât se mărește suma dacă te măriți luna asta. Da. Zic că eu o forțez repede. Așa cum știe foarte bine Florin, sumele sunt confidențiale, că și el la anunț semnează pe sume confidențiale, nu-i așa, Florin? Sau spunem în direct nu mă cât interesează încasezi tu pentru o suma, nuntă? pentru mine gestul contează, Aura. Pentru mine a contopi două Sunt firme e mai convinsă, important. Florin, sunt convinsă. și dacă poți să-i dai un mesaj sau un telefon bunicii tale să o întreb dacă îi place acest exemplar, dacă nu mai lucrăm, putem să-l modificăm, luăm 10%. Îți mulțumim frumos, Aura. Pupăm, Aura. Zi frumoasă. Haide să vedem acum. Adică, dacă nu-ți place acest exemplar, mai lucrăm. Fii atent, deci tu, ca să iei banii, trebuie Așa? să pici de tronc. Păi ce la faci? Mă bătrână. iei să mă... Nu, băi, Cam film? nu, dar noi trebuie